Salutare tuturor și bine v-am găsit, numele meu este Teo, iar în minutele următoare vom învăța cum putem aplica o textură unei imagini în Photoshop. Bun, cam la acest rezultat vom ajunge la final. Ăsta este un rezultat făcut de mine într-un video anterior pe care aparent nu l-a filmat Camtasia, iar acum filmez cu Bandicam. Ok, să mă pun mai bine pe scaun. Ok, acum, da, cam la asta vom ajunge și noi în minutele următoare și vă voi arăta pas cu pas ce va trebui să facem. Prima dată facem o nouă compoziție. O vom face 1920 pe 1080 pixel per inch. Ok. Iar acum vom deschide imaginea căruia vrem să îi aplicăm texturile. Mă voi duce sus la Markit Tool sau tasta W, așa, după care o voi muta pe layerul pe care vrem să edităm. Da, ok. Haideți să o micșorăm. Am făcut aceste linii prin care îi pot schimba dimensiunea folosind combinația de taste Ctrl T sau Ctrl T. Ok. O vom poziționa după cum vrem, după cum ne pică pe bine. Așa. Ok. Apply. Asta este. Pe asta o putem închide, nu mai avem nevoie de ea. Ok. Vom deschide folderul cu imagini unde avem toate texturile. Așa, la mine sunt în mai multe foldere. Cam așa arată o textură imagine. Ok. Va trebui să ne le selectăm pe care ni se par nou mai interesant și vrem să le folosim. Ia uite ce interesant e asta. N-am folosit-o, stați să văd. A, vă voi arăta acum. N-am folosit-o, asta vreau să văd. Cum ar arăta. Ok, deci imaginea trebuie să acopere, textura trebuie să acopere imaginea pe care dorim să o aplicăm, după care vom merge sus deasupra layerelor, este normal, scrie normal. În dreapta este o săgețică, deschidem și după care ne vom duce la screen. După ce am apăsat screen, vedeți, obținem așa ceva. Și da, arată bine, eu o voi poziționa. Așa să-i o punem pe ochi. Hai să-i o punem așa pe ochi. Bun. Așa. Asta n-ați văzut-o și în imaginea asta altă, dar tot aceeași chestie vom obține. Open. Ok. Aici nu mai prea am ce texturi să-mi pun. Să mă duc. Imaginea cealaltă a fost bazată mai mult pe texturi space, de spațiu. Ok? Deci pe asta vreau să o bazez pe aceleași principii, poate imagini diferite, pentru că nu mai sunt sigur exact ce imagini am folosit. Ok. Repetăm aceeași mișcare, să zic așa. Așa, bun. Până aici. Și dăm un screen. Ok. Cam așa vreau să arate. Vom lua E, vom apăsa E, guma de șters. Bun. Și vom șterge puțin pe aici, pe unde nu arată bine aceste nuanțe de roșu. Și pe aici, pe la ureche, nu arată prea bine. Aici hai să-l facem așa. Așa ceva. Va avea sprâncene mov. Ok, să vedem. Open. Asta i-am pus-o la sprânceană, știu sigur. Ok, aceeași mișcare. Tot așa putem pune elemente, texturi și ce mai avem noi, ce vrem să aplicăm. În principiu este foarte interesant, depinde la ce îl folosim. Screen. Putem, de exemplu, obține pe
Nu știu. Obține, să vă spun, ne putem face fața ca o bucată de hârtie, putem obține efecte chiar foarte interesante de metal, de rugină sau mai știu eu ce vă place pe acolo. După cum vedeți și lui ăsta, i-am obținut niște astea efecte foarte interesante pe față. Ok, imaginea cu tipul ăsta, nu mă întrebați de unde o am, pentru că nu știu. Bun, uitați-vă și imaginea asta cu două planețele frumoase. Haideți, hop, nu, uitați. E aici o parte care nu ne place. O decupăm puțin. Astfel când o vom transpune ca textură în imaginea cu acel tip, să nu ne apară și în cadru. Ok. Direct o să-i dau screen să văd pe unde ar veni. Chestia aia arată destul de urât. Dau un delete. Și cred că voi. What the fuck? Ok. Voi decupa doar această părticică pe care o voi transpune. Ok. Screen. Control T. O voi întoarce puțin și o voi pune pe partea asta, astfel încât obțin așa un efect mai fain, ca și cum i-ar fi luat faca, fa, faca, what the fuck, ca și cum i-ar fi luat fața foc de gheață sau ceva genul. Linia asta nu prea contează dacă rămâne atâta timp cât aplicăm un alt efect în partea asta, dar dacă rămâne și noi nu aplicăm un alt efect în partea aia, atunci ar fi indicat să o retușăm puțin, într-un fel. Totuși, nu o putem retușa chiar foarte, foarte bine, deoarece încă mai rămâne. Ok, mai aplicăm câteva texturi și pe partea cealaltă. Să vedem. Asta e destul de interesantă. Cu ceva chestii care habar n-am ce sunt. Ok. Să vedem. Nu aici, aici. Bun. Control T, din nou, aceeași poveste. Necesită puțină răbdare, dar în final merită. Rezultatul chiar merită. Sunt bune dacă vreți să vă editați pozele pe care vreți să le puneți pe rețele de socializare sau pe mai știu eu ce. Chiar sunt bune. Dar, desigur, dacă nu vă prea descurcați, asta e. Puteți învăța de la mine. Ok. No. Și încă ceva ar mai trebui să-i adăugăm și ar trebui să fie complet. Ar trebui. Asta e perfectă. Vom adăuga această spumă albastră pe cealaltă parte. Screen. Ctrl-T. Sau mai bine iar pica în păr. Nu. Aici. Pe partea aceasta este perfect. Dacă eu o aplicăm. Așa. Apply. Ok, pe aici arată destul de urât, dar. Na. Acesta a fost doar un scurt tutorial, nu a fost perfect. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un subscribe, nu uitați, imaginea finală o aveți jos în descriere și asta și cealaltă. Și până data viitoare, eu am fost Teo, bye bye!